îl lăsăm în afara lotului pe Amrun. E un jucător bun pe care putem obține o sumă importantă. Tamaș îi pasează lui Cojocaru, acesta degajează cu latul în zona lui Tudorie. Mingea este respinsă cu capul de Brandan. Brandan a fost la balon, Marin Chițu, Tănase! Mingea respinsă în față și respinge Momcilovici, care este faultat însă de Aurelian Chițu. Iată o șansă bună de gol în debutul partidei pentru viitorul, această execuție a lui Tănase. Chițu din prima, destul de departe Tamaș de adversarul său, de Tănase la această fază. Iată un șut cu interiorul, o minge scăpată de Cojocaru, a vrut să rețină balonul. Posesie prelungită a Stelei, pasa este bună pentru Aganovici de la Borceanu. Aganovici, centrare, Adi Popa, este gol până la urmă, Tudorie! Tudorie marchează pentru Steaua, gol 1-0 pentru trupa lui Reghecam din minutul 29. A fost acolo o verticalizare excelentă a lui Borceanu pentru Aganovici. A urmat centrarea acestuia la colțul scurt. Era Adi Popa. Haideți să revedem această fază. Borceanu o pasă printre. Aganovici centrează, Adi Popa, Râmnicianu încearcă să respingă, dar o face direct acolo unde se afla Tudorie. Evident, are partea lui de vină. Am zis și reacția publicului. Tănase are culoar de șut. Tănase, un dribbling. Tănase, vine șutul lui Marin. E gol, dar s-a auzit florul. S-a auzit florul arbitrul. Cei de la Viitorul. Imediat vom revedea în această fază. Aici a călcat pe minge și dar deja fluierase. A fost o intercepție a lui Purece, deviere cu pieptul a lui Tănase. Chițu trage și este gol! Gol Viitorul, minutul 41. Execuție foarte bună cu piciorul stâng al lui Aurelian Chițu. Întotdeauna Cică Hagi a avut o slăbiciune pentru stângaci. Iată un zâmbet larg pe fața unui mare stângaci al fotbalului mondial, Gheorghe Hagi. Dezamăgit Laurențiu Reghecam, o minge pierdută destul de ușor de echipa sa. Mai devreme remarcam jocul bun la intercepție al gazdelor. Mi-a plăcut și acea pasă cu pieptul al lui Tănase. Șut din marginea careului. Șutul lui Chițu, care Benzar până la urmă trage Benzar, bară extraordinară execuția, mingea rămâne în careu, Chițu este blocat și respinge într-un final Toșca. Steaua salvată de transversală la această lovitură liberă a lui Romario Benzar. Trimite peste zid, Benzar, nicio reacție din partea lui Cojocaru. Centrează Gana și este iarăși bară. Foarte mult noroc pentru Steaua în aceste minute. Amrun se cere penalti, Găman face semn că nu a fost nimic. Bine poziționat Găman și aceasta este bara Viitorului. A doua bară după acea execuție a lui Carp, a lui Romario Benzar. Cel care a preluarea lui Tudorie, așează apoi mingea lui Popa, curge bine atacul Stelei. Stanciu pentru Adi Popa, vine Tudorie, Adi Popa, gol! Gol Steaua! Ce desen frumos reușesc băieții lui Laurențiu Reghecam, o acțiune rapidă. Încheiată cu golul lui Adi Popa. Are un rol important Nicolae Stanciu. Iată, Tudorie, Popa, Stanciu. Pasă pentru Popa, mingea ajunge la Tudorie, care îi oferă asistul lui Adi Popa. Tudorie cu gol și pasă de gol. N-a putut Brandan să agațe acea minge. Zice că e un final de meci în care
Plusul de experiență al Stelei iese la suprafață. Stanciu! Gol Steaua, 3-1 și Steaua va câștiga această partidă. Este minutul 89. Risipește Stanciu orice urmă de emoție, să spunem, pentru roșii-albaștri. Satisfăcut și patronul formației din Ghencea. Și Steaua nu mai joacă acolo de ceva vreme. Încă un gol, încă o reușită spectaculoasă a lui Stanciu. Șutează la colțul lung, mingea se duce în plasa laterală. Probabil George Găman va lăsa și acest atac, nu? Se termină meciul de la Ovidiu. Steaua câștigă pe terenul viitorului cu scorul de 3-1.